Mormântul lui Vlad Țepeș continuă să fie subiectul interesului public, dar și al unor intense dezbateri între istoricii profesioniști. De-a lungul timpului au fost formulate mai multe ipoteze, unele de-a dreptul aberante, precum existența acestui mormânt în Italia, altele mai mult sau mai puțin fondate științific. Dintre acestea, două sunt discutate cel mai frecvent de către istorici și arheologi. Vă salut! Numele meu este Adrian Gheorghe, sunt istoric profesionist și parte a proiectului Corpus Draculianum, care își propune editarea tuturor documentelor de orice gen de la și despre Vlad Țepeș. Ca de obicei, materialul prezentat aici pe scurt este rezultatul unei munci intense de cercetare și se bazează pe surse deopotrivă documentare, cât și arheologice. Metoda noastră exclusiv științifică este menită să prevină apariția și răspândirea miturilor istoriografice de orice gen ar fi ele. Dintre ipotezele formulate de-a lungul timpului cu privire la locul mormântului lui Vlad Țepeș, Snagovul și Comana par a fi cel mai bine întemeiate. De fapt, ce ne așteptăm să găsim în acest mormânt? Căutăm osemintele unui războinic de circa 45 de ani, care prezintă eventual ceva urme de răni căpătate de-a lungul multelor sale campanii militare. La aceasta se adaugă probabilitatea destul de mare ca trupul căzut al voievodului să fi fost decapitat, iar capul acestuia trimis la Constantinopol. Locul acestui mormânt este pus adesea în legătură cu ultima bătălie pe care a dat-o Vlad Țepeș undeva la sudul Bucureștiului la sfârșitul toamnei anului 1476. Prin urmare, locul înmormântării lui Vlad Țepeș nu poate fi prea departe de câmpul de luptă. Acesta este și unul dintre motivele pentru care Snagovul și Comana sunt cel mai adesea aduse în discuție. Legătura dintre Vlad Țepeș și biserica de la Snagov a fost făcută chiar de către Cronica Țării. Una e drept, mult mai târzie, care afirmă că Vlad Țepeș ar fi fost ctitorul acesteia. Săpăturile arheologice, efectuate în perioada interbelică, au scos la iveală rămășițele unei biserici de lemn care exista deja în secolul XIV. Aceasta face ca Vlad Țepeș să fie cel mult coctitorul acestei biserici, adică undeva în timpul domniei sale, cel mai probabil în timpul celei de-a doua domnii, Vlad Țepeș ar fi reparat sau ar fi îmbunătățit în fel și chip această biserică de lemn. Biserica inițială de lemn a fost distrusă într-un incendiu, iar la începutul secolului XVI, voivodul Neagoe Basarab, ctitorul monumentalei biserici de la Curtea de Argeș, a reconstruit această biserică în piatră. Cu ocazia retrasării și reconceptualizării fundamentelor, este foarte posibil ca cel puțin o parte dintre mormintele inițiale să fi fost deranjate ori îndepărtate cu totul. Cine a fost ctitorul inițial a bisericii de lemn de la Snagov, nu putem ști cu adevărat, deoarece pomelnicul acesteia ni s-a pierdut. Acest pomelnic reprezenta o listă de ctitori, adică voievozi ori boieri, care erau pomeniți în timpul slujbelor desfășurate în această biserică. De asemenea, nu ni s-a păstrat în niciun document de cancelarie, spre exemplu o scrisoare, ori un crisov, contemporan sau mai târziu, care să-l pună pe Vlad Țepeș în directă legătură cu această ctitorie. În plus, este destul de improbabil ca un voievod să fi fost înmormântat doar într-o biserică de lemn. În fine, cercetările arheologice nu au putut scoate la iveală niciun mormânt voievodal, fie el chiar și răvășit. Imposibilitatea stabilirii unei legături directe și sigure dintre voievodul Vlad Țepeș și Snagov face destul de improbabilă existența mormântului său în interiorul acestei biserici. Precum știm, voievozii și boierii se îngrijau încă din timpul vieții de construirea unor biserici în interiorul cărora
să le fie depuse osemintele. Ctitorii erau amintiți în pomenicul mănăstirii, iar sufletul lor pomenit de fiecare dată, la fiecare slujbă, de către preoți ori călugării care activau în această biserică sau în mănăstire. Ctitorul bisericii era depus într-un loc cât mai prominent în interiorul bisericii, iar mormântul său era permanent îngrijit de către preoți ori călugări. Prin urmare, ctitorul beneficia de, să zicem așa, un pachet foarte divers de servicii. Cercetările arheologice nu au scos la iveală niciun mormânt voievodal în interiorul bisericii de la Snagov. Din păcate, sub piatra cu totul ilizibilă, considerată de mulți a acoperi mormântul lui Vlad Țepeș, în perioada interbelică nu s-au găsit decât rămășițe de animale. O altă posibilitate ar fi Biserica Mănăstirii de la Comana. Ca și în cazul Snagovului, și Biserica Mănăstirii de la Comana era în secolul XV doar o bisericuță mică de lemn. În secolul XVI, aceasta a fost distrusă în urma unui incendiu, iar mai târziu a fost refăcută de voievodul Radu Șerban. De această dată se poate realiza o conexiune directă între Vlad Țepeș și presupusul său loc de vești de la Comana. Este vorba de un Hristov emis de Vlad Țepeș în 1461, pomenit în secolul XIX, dar care, din păcate, ni s-a pierdut până în ziua de astăzi. Din păcate, nici mult vehiculatul mormânt numărul 59 de la Comana nu îndeplinește toate criteriile noastre de căutare. În plus, în interiorul acestuia nu au fost găsite rămășițele niciunui trup decapitat, ori care să prezinte elementele clare ale unei mormântări voievodale. Având în vedere însă circumstanțele, o mormântare voievodală ca la carte este mai greu de așteptat. În caz că au reușit, ultimii săi slujitori fideli i-ar fi furat trupul de pe câmpul de luptă și înmormântat în cel mai apropiat locaș de cult cu putință. Desigur, ar fi fost de preferat o ctitorie acestuia, una chiar mai modestă. Pe de altă parte, așa cum am încercat să arăt, un voievod nu putea fi mormântat oriunde. Mult mai important decât depunerea sa într-o groapă marcată sau nu, era slujirea de cele veșnice, adică Vlad trebuia adus într-o biserică unde slujitorii săi trebuia să se asigure că acesta va fi mormântat conform tuturor slujbelor, conform tuturor ritualelor ortodoxe. Fiindcă, convertit sau nu la catolicism, destul de cert este că Vlad Țepeș a fost înmormântat conform procedurilor ortodoxe, având în vedere circumstanțele în care a murit. Mult mai important pentru slujitorii săi decât depunerea într-o groapă oarecare, era ca voievodul să fie înmormântat cu toate slujbele necesare, iar preoții și călugării de acolo să se roage pentru sufletul lui pe o perioadă cât mai îndelungată. Toate acestea ar fi putut fi asigurate de sigur cel mai ușor într-o ctitorie personală. În lipsa identificării sigure a mormântului lui Vlad Țepeș, rămân 4 posibilități. 1. Vlad Țepeș a fost înmormântat într-o biserică încă neidentificată. 2. Vlad Țepeș nu a fost înmormântat deloc. Trupul i-a fost aruncat într-o mlaștină ori într-un râu, ceea ce face de-a dreptul imposibilă identificarea scheletului său. 3. Înmormântarea în secret într-un mormânt cu totul nemarcat. În fine, 4. Înmormântarea într-o groapă comună alături de oștenii care au căzut alături de el în ultima sa bătălie. Căutarea mormântului Vlad Țepeș nu poate fi abandonată cu totul. Și asta nu numai pentru că speranța moare ultima. Salvarea noastră o reprezintă tehnologia, în acest caz arheogenetica. Această nouă metodă științifică se ocupă cu prelevarea de mostre ADN din osemintele găsite în urma cercetărilor arheologice. Aceste mostre sunt apoi comparate cu altele găsite în morminte care pot fi identificate cu siguranță. În cazul nostru, comparația se poate face cu 2 morminte din Moldova. Primul ar fi mormântul Mariei Voichița, soția lui Ștefan cel Mare și fiică a lui Radu cel Frumos. Aceasta face ca Maria Voichița să fie nepoata de frate a lui Vlad Țepeș. A doua soluție ar fi fiul lui Ștefan cel Mare și al Mariei Voichița, anume Bogdan al III-lea cel Chior. Până atunci și până la următoarea noastră revedere,
Așa cum Maria sa obișnuia să-și încheie scrisorile în limba slavonă, vă urez și eu și Dumnezeu să vă veselească. La revedere!